2020, anul care efectiv ne-a dat la muie. Tuturor. Anul în care s-au întâmplat foarte multe lucruri. Anul în care plămânii mei s-au obișnuit cu țigările. Anul în care m-am îmbătat de 3 ori în aceeași zi. Numesc în aceeași săptămână. Anul în care am avut 4 relații. 2 față în față și încă 2 online. Dar nu contează. Anul în care am făcut cele mai multe prostii. Anul în care s-a îndeplinit cel mai mare coșmar al meu, să ne ajung ca profesoara de chimie, fizică. Nu profesoara care o am acum. În vechea școală aveam o profesoară de fizică care purta mască în fiecare zi, cu toate că nu era coronavirus. Cred că ea știa ceva și nu voia nouă să ne zică. Foarte urât din partea dumneavoastră. Anul în care cele mai multe lucruri le-am făcut în casă. Unii, ceilalți au ales să facă asta. În 2020 a fost un an foarte amestecat. N-ai știut ce să faci în anul acesta, n-ai avut ce să faci, n-ai avut opțiuni. Dar, pe toate, a trecut și peste anul ăsta. Atați că nu se termină aici, urmează 2021, care e tot carantină, să nu credeți că trecem așa. Până în 2022, botnița aici stă. 2020 a fost un an care ne-a surprins pe toți. Anul care a avut cele mai multe rele. Cred că Dumnezeu i-a dat diavolului un singur an și a făcut asta. După cum am văzut în acest TikTok mirobolant. Anul 2020 a fost anul în care am scos cea mai fresh piesă. Piesă, cele mai fresh versuri care o puteți asculta aici. Ia uzi. Ia, danța vine după mine, ra-ta-ta-ta și se mișcă ca în filme, ia, spune-mi tu ce nu convine, ra-ta-ta-ta, nu înțeleg ce e cu tine, fata e disperată, treaba deja se complică, am stat o zi cu ea, dar am stat la Căterincă, a zis fata mea că mai bine mă evită, dar mă sună seara când că e îndrăgostită. 2020 a fost un an. A fost cel mai an. Exact. M-am întrebat pe Instagram ce părere aveți, nu ce părere, ce a însemnat 2020 pentru voi și ce așteptări aveți de la 2021. La care răspunde o singură persoană, iubita mea, și îmi zice că nu știi, nu? Nu știi, nici eu nu știu. Dacă vreau să vă spun ce a însemnat 2020 pentru mine, nu a însemnat nimic pentru mine. 2020 a fost un an ca oricare altul, dar că a fost puțin mai futut ca celelalte anuri. Ca ceilalți ani. Nu le-am curobă, n-am băut un păhărel și... Na? Am așteptări foarte mari de la 2021. Sper să fie un an mai bun ca 2020. Un an care o să se ne permite să ieșim mai mult pentru că, na. Cu toate că 2020 a fost un an în care noi am fost închiși, natura a putut să se dezvolte și să se curețe. Dacă se aud sunete din camera cealaltă, sunt bunicii mei care n-au buton de volum și nu pot să dau mai încet. Bă, și nu că se ceartă sau ceva, dar așa vorbesc ei de obicei. Cu putere. Dar na, ce să faci? Deci, cum am zis, că în 2020 natura își revine, așa. Și, da, v-am mai întrebat iar pe Instagram ce planuri aveți pentru 2021, la care răspunde o prietenă, bine, o prietenă, nu o pot numi prietenă, dar nici dușman, o colegă de clasă îmi spune asta. Nu este prea ok, dar o să te ajut eu să treci peste chestia asta. O să-ți trag scaunul de sub picioare, o să trag de picioare ca să mor mai rapid.
te drept. Nu glumesc. Dar nu cred că ești în stare. No, bun, revenind. Am și eu planuri pentru 2020 și nu chiar mărețe, dar niște planuri am acolo. În primul rând vreau ca să mă axez mai mult pe vlog, pe YouTube, să fac mai multe videoclipuri pentru YouTube, pentru voi. Chiar dacă numărul de vizualizări îmi scade și numărul de like-uri, pentru că voi dați vizualizări, dar nu dați like-uri. Dacă vă uitați, măcar dați un like sau un dislike, să știu acolo dacă apreciați sau nu. Îmi puteți lăsa și comentarii, dar nu comentarii cu zâmberici, cu chestii de astea. Vreau comentarii. Puteți să mă jurați, eu dau inimă la toate comentariile, nu știu de ce. Poate pentru că sunteți puțini. Bine, dar nu cred că trec mai mult de 25 de abonați. Vreau ca în 2021 să ajung la suma de 1000 de abonați. Deocamdată vreau 100 de abonați, după vreau la 1000, după la 1.000.000, după la 100.000. În ordinea lor. Da. Vreau ca să mă lansez în actorie, ceea ce înseamnă că pe canalul meu de YouTube veți găsi foarte multe sketch-uri anul viitor. Ceea ce înseamnă că, da, vreau ca să mă lansez și în stand-up comedy. Ceea ce înseamnă că o să vedeți numere de stand-up comedy. Bine, vreau să fac o serie în care o să spun glume proaste, ceva inspirat de la Noaptea Târziu cu bad jokes, dacă nu mă înșel. Da, le dau lor credite pentru că na. Poate chiar bad jokes o să o numesc ca să se uite la mine, să nu se mai uite la ei. Nu, dar nu pot să fac asta că mi-au copyright. O pierdut soarma la Roblox și acum țipă. Dar nu-i problemă, bun. 2021 sper că va fi un an mai bun în care voi scoate o piesă la vară. Pentru că piesa care am scos-o a văzut că v-a plăcut, unora, altora nu le-au plăcut. Deci da. Vreau să știu și la voi ce a însemnat 2020 pentru voi. Lăsați-mi în comentarii, pentru că pe Instagram nu vreți să-mi lăsați ce este cu voi. Și uitați-vă la parodiile mele, pentru că la ultima parodie am 3 vizualizări. Nu că ăștia râd. Sau țipă. Nu mă duc să văd ce se apun. Nu e nimic acolo. Râd, țipă, pana mea. Soarmea pierde la Free Fire. A, da, și o să fac Free Fire-ul. O să fac episoade cu Free Fire în care o să joc cu sora mea și cu un prieten. Adică cu ăștia doi. Bine, nu o să vă pun poze sau nume, doar cu ăștia doi. Așa, și vreau să încep anul cu o serie foarte super pe care am văzut-o aseară la Codrin Bradea. Am văzut un episod și am zis să fac eu o serie. Vreau să fac o serie care se va chema Lucruri care mă. Lucruri care mă enervează, lucruri care mă satisfac, lucruri care mă excită, lucruri care mă fac să nebunesc, lucruri care nu-mi plac, pe care nu-mi plac. Deci da. Știu că acest vlog este puțin cam futut, asta este din cauza că este un vlog făcut pe moment. Pentru că am vrut să fac chiar un test al prieteniei, dar mai bine să nu-l postez pentru că a ieșit cam nașpa. Nu aveam claritate, nu aveam sonor. Deci, da. Da. M-am pus să ridic sprâncenele. Wow! Bine, știți că puteți să-mi dați un follow pe Instagram, unul pe TikTok, puteți să mă urmăriți pe Discord, puteți să intrați pe grupul meu de Discord, să vă uitați la live-urile mele de pe Twitch, unde sunt live când vrea mușchiul meu, să intrați pe Facebook, unde am făcut un grup și o să vorbesc cu voi. Voi sunteți aricii mei, între ghilimele. Bă, dar vorbiți o leacă mai încetul. Dacă mi-a luat accentul ăla de artelean. Bun. Unde să... Ce mai vreau să fac? A, da, și să îmi donați pe PayPal. Știu că nu donați, dar mi-am deschis cont de PayPal și e cam gol, ceea ce înseamnă că trebuie să-l umpleți voi. Am mai donați măcar 5 lei. Adică euro, pentru că n-am. Oh my god, Tyler cerșește de la abonații săi bani. Nu cerșesc, dar vă spun să băgați bani. Dacă vreți, nu e obligatoriu. Eu nu oblig pe nimeni. Ok.
Deci cam atât cu episodul ăsta. Dacă v-a plăcut puteți să dați un like, dacă nu v-a plăcut puteți să dați un dislike. Eu am fost Tyler, v-am pupat. Ciao.